Hai, salut! E sâmbătă, dar noi ne odihnim. Sâmbătă avem câte de testat unele sisteme. O să vedeți voi cam ce înseamnă o sâmbătă la un ETO pe navă, la un electrician pe navă. Bă, hai să vedem. O să începem mai întâi cu liftul. Avem aici două telefoane, unul care este normal, sună la orice cabină, așa, și unul care este de urgență, în cazul în care rămâi blocat în lift. Da, ăsta face conexiunea directă între lift și comandă. O să-l testăm pe ăsta, trebuie să-l testăm în fiecare sâmbătă. Să vedem dacă ne răspund și băieții după comandă. Apăsăm doar, îți descrie aici. Folosiți asta 1 doar. Să vedem dacă ne răspund. Le ia ceva timp până se dezmaticesc. Hello? Yeah, test. So, Saturday testing, huh? Okay, thank you. Bun, ne-au răspuns, telefonul funcționează, testăm alarma de la lift. Acum liftul este oprit. Am avut ceva vreme la soară, dar cât de curând cred că o să-i dăm drumul. Ne-a venit și alarmă. Bun. O să facem și inspecție la lift zilele astea și o să fac un filmuleț să vedeți cam ce constă inspecția. Bun, trecem mai departe. Și am ajuns la spital. La spital ne asigurăm că toate luminile sunt funcționale și testăm astea panic button, cum avem și noi butoanele de panică, da? Testăm, apăsăm. Acum trebuie să avem alarmă în mașină, pe comandă, peste tot. S-a auzit deja alarma, că eu o aud, nu știu dacă auziți voi. Resetăm. Avem și butoanele astea care se țin lângă pat aici, dacă e cineva, da? Testăm și pe astea. Păsăm o dată. Avem alarma. Resetăm. Și butonul ăsta altul. A venit. Și aici alarma. Resetăm. Bun, mai sunt lămpile astea, dar astea de obicei astea nu le... Asta ne și sună. Este aici. Elec. Loud and clear, eh? Ok, thank you. Bun, probă de telefon. Tot la fel. Așa avem noi înțelegere, să sune când fac alarma, ca să testăm și telefonul. Păi, cam asta este pe aici. Bun, trecem. Cam asta e singurul loc unde avem și noi cadă. Atâta, în cabină nu avem decât dușuri. Bine, că navele cu un stil grecesc, să zic așa, mai au cadă, o cadă mică, au la șef mecanic și la comandant în cabină. Alarmele astea ce testez eu și ce fac, deci se aplică la nave container. Nu știu, pe alte nave, alt tip de nave, mai multe de testat. Nu e chiar așa, nu e la fel peste tot. Bun, trecem mai departe. Și am ajuns la cambuză. Aici avem camera de pește, acum este în defrost, se decongelează. Camera de carne și camera de vegetale. Aici avem tot așa o alarmă. Dacă cineva rămâne blocat. După aia vedem în calculator dacă avem alarmă. Mai e asta pentru să-l deschide dinăuntru. Prind gheața astea de obicei și trebuie toate în ele.
aici boala. La rece. Aici n-are ce gheață să prindă, aici. Și aici avem camera de pește, care este în defrost, pentru că a făcut ceva gheață pe aici. Da. Hai că arată ok. Bun, ia să testăm alarma. Sau dacă rămâne bucătarul aici sau ospătarul, o activează și lumea știe. Aici o deblocăm și aici. Bun. Vedeți că aici avem și niște hitere pe ușă, ca să nu înghețe ușa, să putem să o desfacem. Da? Sunt băgate aici undeva. Banda asta aici este un heater. Și cald, dacă pe mână. Bun. După aia ne uităm în calculator dacă ne-au venit toate alarmele. Trecem mai departe. Aici am ajuns la barcă. Ia să vedem. Avem două bărci. Da? Una pe babord, una pe tribord. Barca după babord este folosită și în caz de urgență, dacă trebuie să luăm pe cineva din apă. O lansăm pe aia pentru că se ridică mai repede de la apă. Deci are cranicul ăsta care le ridică în sus, este mai rapid. Bun, aici ce trebuie să facem? Aici se măsoară bateriile, care colegul meu va veni și le va măsura. Avem aici motorul. Așa. Așa, poate bate și din partea asta. Astea le verifică trăiarul de la mașină. Da. Aici avem pentru baterie un selector switch, că poți să selectezi, de exemplu, uite, aici este. Poți să pornești cu bateria 1, bateria 2 sau 1 plus 2, cu ambele baterii. În același timp poți să le folosești. Și aici sunt bateriile. Baterii Varta de 95 de amperi. Da. Astea vine juniorul și le testează. La fel și bateriile pe comandă, tot la fel. Bateriile din mașină măsurate în fiecare sâmbătă, în fiecare săptămână. Ia să vedem, hai să-i dăm o cheie. De obicei, de pornit o pornește tot așa trăiarul, da? O pornim și noi acum ca să vedeți și voi, da? Avem de aici lumini, se pornesc de aici toate, de navigație, lumini de navigație, toate cele. Bun, oprim. Asta e pentru release, de exemplu. Poți să cobori barca de aici, din ea. Ai un firul ăsta, tragi de el și te duci la vale cu barca. Și aici
are un dispozitiv, nu știu dacă se vede, un dispozitiv aici care când îl acționezi dă drumul la cârlige. Cârligele astea se decuplează. Bine, aici mai sunt provizii, sunt de toate. Barca e de 32 de persoane, dacă nu mă înșel. Nici nu mă înșel. Ia, hai să vedem. Trebuie să scrie pe ea. A, nu mai știu unde scrie. Aici 36 de persoane. Da? Aici sunt dimensiunile. Aici e battery charger. Asta este unul din caz de abandon ship. Eu trebuie să deconectez asta. Da. Cam asta trebuie să facem. Bun. Hai să trecem mai departe. Aici avem battery charger. Asta este încărcătorul la baterii. Aici sunt bateriile for accommodation, adică sunt bateriile care nu sunt folosite pentru sistemele de navigație. Avem două seturi de baterii. Da? Astea tot la fel. Aici e doar chargerul. O să mergem și la baterii, să vedeți unde sunt. Și mai este încă un charger care este pe comandă. O să vi-l arăt și pe ăla. Aici avem battery room. Da? Și avem două seturi de baterii. Astea sunt common use, adică ce nu țin de sistemele de navigație, și radio use. Da? Astea sunt sistemele de navigație, GNSS. Vedeți că au fost schimbate pe 2 februarie 2026 amândouă seturile. Noi le ținem cam 3 ani, cam așa le ținem și le schimbăm după aia. La fiecare 3 ani schimbăm toate bateriile. O să vină colegul meu, tot așa, le măsoară pe fiecare în parte. Trebuie să avem câte 2,2 volți pe fiecare baterie, da? Ca să, în total, trebuie să avem 24 de volți. Bun, cam astea sunt. Nimic special. Aici vedeți că avem, luminile sunt cu explosion proof, adică sunt sigure în caz de să nu producă scânteie, să nu producă ceva în mediul ăsta. Aici să nu avem probleme. Nu. Asta e bateria. Asta se vede. Plus aici e comanda. Să urcăm și pe comandă să vă arăt și baterii chargerul ăla. Aici avem battery chargerul de la GMDSS. Da. Bineînțeles că toate la rândul lor au siguranțe pe 24. Dacă e să intri în toate astea, avem 1.000.000 de siguranțe pe aici. Asta pe comandă. Vezi ceva camere pe aici. Bine, astea le avem și în mașină. La pilot, ușa de pilot, gangway, motorul principal, santina, prova. Da, interesant, nu? Băieții sunt ocupați aici pe... Aici avem cu Giro, am avut ceva probleme cu ăsta, cu Giro 1. Da, am reușit să le rezolv. În final, ați văzut puțin și afară. Deci suntem la prova și partea asta altă e pupa. Uite, acolo avem scrubber, da? Deci nu curățăm noxele, cum se... Da, e o întreagă poveste și cu scrubberul ăsta. Nu mai dai în aer și dai în apă. Na. Vezi că iese un fum alb. Am trecut prin Italia, pe acolo, și am avut pilot la bord și ne tot sunau de la cheu că: Domne, ce s-a
Ce s-a întâmplat? Că iese fum de la voi, de la navă, că e fum alb, că au primit băieții pe comandă și îl sună pe șeful în mașină. Șeful, ce s-a întâmplat? S-a întâmplat ceva? Că aveți fum alb? Ia uite ce mă întreabă ăștia. Nu sănătoși la cameră, șeful le zice. Era chiar atunci când se alegea nou papă și zice, da, zile că nou papă a fost ales. Da, glume de vapor. Asta e un searchlight, asta îl folosim în cazul în care trebuie să vedem noaptea în apă, dacă avem pe cineva peste bord sau să are un bec de 2500 de W. Ia să vedem. Foarte, foarte puternic. Se schimbă oglinzile astea, poți să faci focus. Da, chestii de pe aici. Dacă stau să vi le arăt pe toate, vă plictisesc. Dar hai să trecem mai departe cu inspecția de ziua de sâmbătă. Ele se mai fac, avem și santinele, alarma la santine, nu știu, v-am zis, sunt făcute de mecanici. Dacă nu funcționează, ne cheamă pe noi. Distanța la prova, 142 de metri, din punctul ăsta. Și la pupa, 224 de metri. Total, nava are 366 de metri,45. Da, de aici mai e o consolă, tot așa, deci în caz când suntem la manevre, depinde pe care parte acostăm. Acum suntem pe babord, da? Se ridică capacul ăsta și totul se face de aici. Da? Avem tot aici. GPS și absolut tot. Motorul principal, VHF, comanda motorului principal, absolut tot. Thruster, avem două thrustere, tot așa și ele. Cârma și ea. Da. Bun. Hai să mergem mai departe. Și am ajuns și la generatorul de avarie. Noi ce trebuie să facem? Trebuie să inspectăm emergency switchboard, da? Consola asta de... Am un filmuleț acolo în care am explicat și consola și procedurile de pornire pe hidraulic, pe baterii. Ne uităm să vedem rezistența de izolație. Totul este ok. Da? Să facem și un test. Bun, totul e ok aici. Generatorul pornește 3 aruri de la mașină. În fiecare sâmbătă el se ocupă, verifică nivelul de ulei, absolut tot. Da? El să fie întotdeauna pregătit de pornire. Aici nu avem multe de făcut. Partea noastră e simplă. E simplă până când apar problemele. Aici avem pornim pe hidraulic aici. Am făcut un filmuleț acolo, este cu generatorul de avarie, acolo puteți vedea și sunt explicate toate cele care sunt aici. Bun, acum cam asta este. Vom trece la treabă. Vom face ce avem de făcut joburi. Sâmbătă la noi nu înseamnă că ne relaxăm. Muncim până la ora 3 după amiaza, duminică până la ora 12 și de luni până vineri, iară de la 8 la 5. Programul este de la 6 la 17:30. La noi muncim de la 8 la 5 ca ofițeri. Nu avem overtime, să zic așa. Bine, trebuie să fim pregătiți în caz de avarii, noaptea, te sună, trebuie să fii mereu cât de cât odihnit. Acum, cum am dat de exemplu
nu mai știu câte ore am dat, vreo 7-8 ore am dat înainte. Suntem destul de obosiți, cam tot echipajul este obosit. Le dai o zi, da, una nu, trebuie să te acomodezi și cam greu cu acomodatul ăsta, cu ceasul intern sau cum se numește. Da, încercăm, facem față. Acum mergem spre Sri Lanka. Am venit din America. Bun, acum mergem să completăm și în logbook, avem o carte oficială unde trebuie să completăm că am făcut inspecțiile și să semnăm în fiecare sâmbătă. Și după ce am semnat, am completat, cam asta este tot, nu mai avem nimic de făcut. Mai rămâne doar colegul să verifice tensiunea la baterii, să ne asigurăm că totul este ok. Și bine, mai avem și altele de făcut, inspecții care se fac lunar, care se fac la 3 luni, care se fac anual, care se fac săptămânal, care se fac odată la 2 săptămâni, sunt mai multe tipuri. Asta a fost doar o simplă sâmbătă. Bun, vă doresc să aveți o zi minunată și toate cele bune.